Urmează să se închidă postul de televiziune Realitatea Plus și postul de radio Gold FM. Ce legătură are asta cu Călin Georgescu? Voi exprim opinia personală cu privire la această situație. Opinia mea va fi exprimată în modul acesta. Îmi voi ridica semne de întrebare. Dacă vă aduceți aminte, în momentul ridicării controlului judiciar față de domnul Călin Georgescu, trusturile de presă neomarxist-globaliste și influencerii acestora au început să facă speculă în direcția plecării domnului Călin Georgescu din țară. Țineți cont de acest amănunt. La o săptămână după ridicarea controlului judiciar a domnului Călin Georgescu, se închide postul Realitatea TV și Gold FM. În situația dată se nasc următoarele întrebări. Ce pregătește sistemul, iar noi nu trebuie să aflăm? Fără niciun fel de menajamente și niciun ocoliș, îmi ridic următoarea întrebare. Sistemul, în special cel din exterior, au pregătit asasinarea domnului Călin Georgescu? Au pregătit înscenarea unui accident sub pretextul că a fugit din țară? În speranța că electoratul acestuia va sta bine mersi în fotoliu, așteptând semnale virtuale din partea domnului Călin Georgescu, lucru care nu se va întâmpla și nici nu s-a întâmplat des. Luați în calcul și interviul domnului Călin Georgescu în cadrul emisiunii domnului Turcescu, în care a punctat exact aceleași temeri. Spun câteva lucruri pe care sigur nu le știai. Suntem conduși de homosexuali și de pedofili și de canibali care poftesc la prunci pe tavă. Acum știi.